Pe plajă, de exemplu, să bați sau să agresezi pe cineva, să ameninți alte persoane, să furi bunurile altcuiva, să hărțuiești alte persoane, să faci poze sau filmări intime fără acord, să arunci gunoaie pe plajă, să distrugi umbrele, șezlongurile sau alte bunuri, să intri în zone unde accesul este interzis, să aprinzi foc unde este interzis, să ignori indicațiile salvamarilor, să intri în apă dacă este arborat steagul roșu și înnotul este interzis. Să faci zgomot intenționat ca să-i deranjezi pe ceilalți. Nu are voie să ia telefonul altei persoane fără permisiune. Nu are voie să șteargă fotografii, mesaje sau alte date din telefonul altei persoane fără acord. Într-o pizzerie, în general, nu ai voie să furi, să distrugi mesele, scaunele sau alte bunuri, să îi jignești sau să-i agresezi pe angajați ori pe alți clienți, să intri în bucătărie fără permisiune, să faci scandal sau să deranjezi ceilalți clienți, să pleci fără să plătești comanda, să arunci mâncare sau gunoaie pe jos, să fumezi în interior, dacă este interzis, să blochezi ieșirile de urgență, să ignori regulile localului. Într-un magazin de haine, de exemplu unul cu rochii, bluze, costume sau alte haine, în general nu ai voie să furi haine sau alte produse, să rupi sau să strici hainele, să murdărești intenționat produsele, să intri în depozit sau în zonele rezervate angajaților fără permisiune, să-i agresezi sau să-i jignești pe angajați ori pe alți clienți, să pleci cu produse fără să le plătești, să faci scandal în magazin, să distrugi mobilierul sau cabinele de probă, să blochezi ieșirile, să nu respecti regulile magazinului. Te duci la un magazin și încerci să furi un telefon sau îl iei fără să-l plătești, nu ai voie să furi. Angajații pot chema paza sau poliția, pot exista camere de supraveghere. Furtul este o infracțiune în România și poate avea consecințe legale. Dacă dai cu pumnul într-un aparat dintr-un magazin, de exemplu o casă de marcat, un automat sau un ecran, se pot întâmpla următoarele. Poți strica aparatul. Angajații pot chema paza sau poliția. Dacă ai provocat pagube, poți răspunde pentru ele conform legii. Este posibil să fii obligat să plătești despăgubiri dacă ai distrus bunul. Magazinul îți poate cere să părăsești incinta, taie o anvelopă cu un cuțit, zgârie sau distruge o mașină, sparge geamurile unei mașini, strică intenționat bunurile altei persoane. Proprietarul poate chema poliția. Fapta poate fi surprinsă de camere de supraveghere. Persoana poate răspunde în fața legii, poate fi obligată să plătească pagubele produse. La o cursă de mașini pe un circuit, pistă, există reguli de siguranță. De exemplu, nu ai voie să lovești intenționat altă mașină, să împingi altă mașină în afara pistei, să intri pe pistă fără echipamentul de siguranță cerut, să ignori steagurile și instrucțiunile comisarilor de cursă, să conduci sub influența alcoolului sau a drogurilor, să intri pe pistă ca spectator, să arunci obiecte pe circuit, să depășești în locuri unde regulamentul interzice, să repari mașina pe pistă fără permisiune, să pui intenționat în pericol alți piloți. Dacă ipotetic Tekken 8 ar fi fost atacat de un hacker, s-ar putea întâmpla lucruri precum: serverele jocului ar putea să nu mai funcționeze o perioadă, jucătorii ar putea să nu se poată conecta online, unele conturi sau date ar putea fi afectate dacă atacul este grav, dezvoltatorii ar încerca să repare problema cât mai repede. Dacă hackerul este identificat, autoritățile îl pot investiga deoarece atacurile informatice sunt ilegale. Dacă un joc pentru PS5 este atacat de hackeri, pot apărea probleme precum: serverele online pot cădea temporar, jucătorii pot avea probleme la conectare, unele funcții online pot fi oprite până la rezolvarea problemei. Dezvoltatorii lansează actualizări de securitate pentru a repara jocul. Dacă hackerii sunt identificați, pot fi investigați și pot răspunde în fața legii. Un hacker nu are voie să le facă: să fure un film, să publice un film ilegal pe internet înainte de lansare, să fure scenariul, animațiile sau alte materiale ale studioului, să atace sistemele studioului și să provoace întârzieri, să ceară bani pentru a nu publica materialele furate, să modifice sau să șteargă fișierele studioului, să fure datele angajaților sau ale companiei, să fure jocul,
să șteargă fișierele jocului, să publice jocul ilegal pe internet, să spargă serverele companiei, să fure datele jucătorilor, să modifice jocul fără permisiune, să blocheze serverele jocului, să ceară bani pentru a reda accesul la joc, să distrugă intenționat munca dezvoltatorilor, să atace sistemele informatice ale companiei. Dacă întrebi ipotetic, ce s-ar întâmpla dacă un hacker ar face ca un joc să dispară complet și să nu mai existe deloc? Răspunsul este, jucătorii nu l-ar mai putea descărca, serverele jocului nu ar mai funcționa, actualizările nu ar mai exista. Compania ar încerca imediat să recupereze jocul din copiile de siguranță, backup-uri. Ar anunța autoritățile și ar investiga atacul. Ar încerca să refacă jocul și serviciile. Nu are voie să spargă conturi, jocuri sau sisteme informatice fără permisiune. Nu are voie să fure date sau bani. Nu are voie să publice jocuri, filme sau seriale fără acordul proprietarului. Nu are voie să atace serverele unei companii.